Neața, youtuberi! Am deschis IVA 2022 cu o vizită la standul CZ. Am observat mai multe modificări față de abordarea tradițională și o să le luăm pe rând. Modificări și noutăți. Prima noutate este că am reușit pentru prima oară să punem mâna pe noua serie 600. Având în vedere că la celelalte e un pic înghesuială, ne-am poziționat la varianta Range, care îmbină trăsăturile unei arme de vânătoare cu, ghici ce, a uneia de tir sportiv. Arată foarte bine. Avem de-a face cu o țeavă semi-weight sau weight, cu un sistem de închidere cu 6 laguri în 2 rânduri, un mâner închizător scurt care facilitează încărcarea foarte ușoară, un pat reglabil pe înălțime din lemn. All in all, arată bine. Așteptăm să ajungă și pe la noi.